Dragi prieteni, bine ați revenit la un nou episod din 2 țăran cu 2 neuron Battle the Ring 1. Pentru că nu este 2. Hello. Urmează să explorăm castelul acela, uite pe Johnny Sins, marele Wanderer. Și aici copacul vieții. Uite, iară în inamicul ăla. Care e ăla... Sunt mai mulți. Aia zboară. Deci că e ăla din Clash Royale. Cum dracu să numea, mă? Balonul. Ha? Balonul. Balonul din Clash Royale, da. Javra. Javra. Bă, gangbang. Nu. Ce? Bă, înțeleg că ești Johnny Sins, dar hai să o luăm mai încet, Oleg. Na, mai zi tu ceva, uite-te unde sunt. Am murit. Tu ai murit? Da, mi-a dat o câine, o labă. Ce? Mi-a dat o labă. Ei, eu. Ăla ne atacă? I-a dat drumul la ăștia, nu homo. Ba. Și vezi că stă câinile în buș. Nu l-a nimerit, bă, game și pula în Bă! Și cu câte dau ăstea, bă? Deci cum mi se duce cursul ăla după mine? Că am stamina Trebuie să dai foarte rest. puțin acum. Trebuie să dai rest. Bine. Mai are, mă, multe săgeți. Uite, bă. Era să mori din. Cu o glintstone. Ok. Bă, câți mai sunt, bă? Am mai dat drumul la un din ăla, no homo. Bine. Arde, Hai. uite cum arde. Yeah. Doi, mi-a dat foc. E bine cu ea. Unde e? Văd niște scări aici, nu știu dacă le observi și tu. Mhm. Bă. Știi că am coborât scările. Am fost mai aici noi. Aici? Stain. Da. Știi că am Pe căzut- sus. De câte ori am coborât, am murit de la scările alea. Nu, că n-ai cum să te duci pe acolo. Alea pe alea cobori. Lumau, bă, da, păi merge. Dar nu cred că mai Hai poți. pe aici, Dar aici hai pe acolo nu știu dacă mai merge. Nu, alea e de cobori doar. Ești tu pe ăla în goarnă. Uite-bă cum dă ăsta cu focul și mă omoară. Ține focul înainte. Uite, Mam. nu pot să dacă ține focul înainte. Păi ce n-am și-o foc? Futu-te în gură, ia. Ia și tu. Ce e, mă, maimuța aia? E de la mare, mă. Ce ai, mă, cu Antonio? Bine. Tu, dacă erai în lacăt, în cătușe. Încă tu și... Vezi că e prins? Sau să pare mie? Da, are o piatră, da. Da, nu e. Nu mai am mana. Vezi pe tine? Mamă, mi-ai dat. L-ai distrus. Vei la o... Are ceva în ochi. Am aflat ce avea în ochi. Ce? Weak spot. E la ochiul. Insane. Mai dai una, dracu. Mă, cred că am uit. Cred că una i-am dat. Răreții apocalipsei. Nu știu unde suntem. Știi că noi am venit pe partea aia altă în runul nostru trecut. În celălalt păitul, noi eram pe partea aia altă. Stai așa. Insane. Am luat un item. Da, bă, Unde, uite. mă? Când noi mergem pe Finger Reader's Crown, dacă te uiți, mergem înapoi, gen. Insane. Ah. Vezi?
Ai. A, uite pe unde. Vezi că e item aici. Pe unde? Nu știu. Pe atâta e aici. Mamă, ce ai să cazi. Ok, și de aici? Cred că am a... Acolo? Ia încearcă acolo. Încearcă tu, aici, sub noi. Nu mă, n-ai cum să sărim pe ăla, e imposibil. E, nu ia încearcă. Nu e nimic jos. Câte Da, mă, ro- dar să-mi pierd 6.000 de rune. Nu sunt nebun. Dar noi trebuie să ajungem acolo la castel, Eu nu mai ceva. pot să mai sar înapoi, abă da. Bravo. Lace fishing field, what the fuck? Uite, ne scoborâm pe aici. Ai auzit? Mhm. Ca să vă deschidem ușa aia, știi? Că ne trebuia... Era o ușă inscripționată. Da, mai aia de la Academie. Aia. Ui, mamă, ce era să cad. Ce s-o astea? Ce ăla? Ce? Vino încă la mine. Acum vin. Uite acolo. Ua! Te-ai dus, da, tică! Ce-i jellyfish-ul ăsta, mă? Nu-mi dau seama. Ai hellbug, am înțeles. Vezi că sunt multe crystal baduri pe aici. Nu știu ce e ăla. Nu cred că este al tău, care are HP. Asta roșu nu, dar are altul aia meu. Bun, și de unde luăm cheia? Aia e opa, e vinul cu a. Oh, what I found! Găoace? What? M-am dat jos de pe mărțoagă. Wow, still water cave. Păi da, că n-ai, nu prea ai cum să te duci cu calul pe aici. Ia asta, bă, băiatule. Are health bar. Zici că e cave de unde începi jocul. Golden Rune 3, foarte bine. Stai că dau cu foc în ea. Nu da, bă. Nu s-a făcut nimic. Dă-i, cobați. Au cumva vorbit, a făcut Văd că doar stă și arde, nu face nimic. Bă, ce ăsta? Liliac! Dormea! Mi-au poison! Aaaa. A căzut! Mi-a luat poison. Să la poison. Da. O să mor. Așa dau neapărat moare. David, mi-a părut bine. Nu, bă, mănâncă ceva. 7 flori de aia mari. 7 ai zis? Da, tu știi câte flori? Sunt mult mai multe de alea mari. Nu e numai una acolo. Sus. Că am poison, n-am ce facem, să mor eu. Pe acolo, pe acolo. Escaladă cu poison ăsta în față, până în gură. Vezi cum cazi, așa că am căzut și eu. Am făcut parkour, nu știu dacă ai observat. Aha. Na, pe unde? Bine, putem să o și pe acolo, ia să vadă dacă mai e ceva pe aici. Nu mai e nimic. Mai e... Vezi că stai iteme jos aici. Nu mă risc. Unde dracu am ajuns? Aici, vino cu. Lași tine cu poison, mă bucur. Unde ești? Iau în o crăpătură În acolo. tunelul ăla? Da. Aaaa, Lilieci! Unde ești? Ce e ăla? Liliac! Te dracu! Hai, Lili mei! Vezi că ți-ai poison. Bă! Dacă te iei! Nu mai țipa, dracu, că nu te aud. Ce? Ăsta țipă. Mă, dacă te... Bă, ia poison!
Știi ce? Dacă tot mi-a luat poison, hai să fie treaba treabă. Sage. Insane. Hai că poate mai găsim un de la un rest. Golden Rune 5. Atât? Ce naiba ai zis că ești melee? Că-s goblin. Ah. Oh! Da-te! Am dat pe lângă. Da-te! Băga mea! Ura, am picat! Am scăpat. Easy Bă, escape. ce te-am împins ăla. Rip. Unde ești? Ah. Alt keep? Hai că mie curând mi se duce poison-ul. Ah. De unde dracului ai adus coaie pe ăsta? Nu știu. Ma, uite că putem să coborâm pe aici, insane. Bă, cât de mișto e jocul ăsta. Ma, e one shot i-am dat. Ah, ok, și tu e de one shot. Da, cu focul în el. Eu nu mai am de-astea, mai am una. What? Am o idee de damage cu aia. Ah, hai că i-am dat-o. Bă, da. Hai mai dracu de înguie. Ah. Eu mai dau o piatră de asta, că nu mai am dele de heal. Avem boss, David. Păi și boss, da, bun, dar... Și unde ne respawnăm? Nu... Ideea e că... Ah, uite! Ah, cred că ăsta e Gris, Lămao. Hai, să-i dăm. No. Ah, trebuie să ajungem la asta. Dar ce damage dai? Mamă! Hai mă că mă pe ăsta! Nu mai am mana. Poți să-l distragi tu, te rog, că eu nu mai am mana? Bun. Băi! Ma, la fix. Că batem easy pe ăsta. Mi-am luat poason. Pe că n-are second phase, sau mai vine alți 75 ca el. Dă-i, dă-i, dă-i. Na, ce mai easy poți să fac? Să. Easy, gata. Wow. Winged Sword Insignia. Eu o să mor. Mi-am luat poison. Ah, uite mă, ca să nu ne mai întoarcem ca nebunii. Da, da. Muzica de fundare foarte horror. Fii atent, te provoc să te duci la piatra aia în față aici. Care Să nume? calci acolo. Ca acolo, în față. Acolo. Du-te mai în dreapta. Așa, acolo, acolo, acolo. Aia calcă acolo. Până zona aia, mai în stânga, unde e zburuienii ăla. Așa? Da, uite, vede. What? Da, din aia s-a activat ceva. S-a activat un crab. De 72 cât vine. Nu e ironic că zic. Te cred. Ce dracu? Bă! Vezi că ăsta e, nu e crab, e de la altul. E... E Mamă, ce lobster. mare squib. Da, da. E l'opital. Wow, ce vine ăla după mine. Dă-i de vocal. De ce dau 0 damage? Aia că îi dădeam cu pumnul. Bine. Ce prost e. Bă, zici Ah, că... stai că trebuie să-i dau sub coadă. Ai o chestie sub coadă. Degeaba, mai Aia dai. e. A dus. Strip of white flesh. Bine. Și ăla Și în ăla. față. Leu. Hai că leu dacă e. Dă-i! Ce-a fost asta? Poison Bloom. Hai că trebuie să fie aici ceva. Nu este nimic aici. Nu, nu este absolut nimic.
Ne urcăm pe aici pe stânga? Uite Grace, e vreun cu aia ne-am întors în loc. Da, da. Insane. Cred că asta aveam de văzut aici. Ne trebuie acum Glintstone Key de ăla. De unde o luăm? Aia, bă. Nu știu, hai să... Da, rest aici. Dar ideea e că noi în partea dreaptă n-am mers deloc. Gen, noi am mers drept doar în față. Că în dreapta n-am vizitat nimic. Unde zici? E bine cu mine. Gen, în partea asta așa. Mm. Hai, Din lasă-i pe ăștia, dai dracu. câinile. A fost pe aici? Că nu mai știu. Nu. Mamă, ce locul ăsta, mă. A, bă, aici este la pom. Uite, sunt lângă pom. Stai că eu nu te văd. Hai, să Nu pot, spate. sunt. Mamă, ce aproape de suntem de pom. Lasă, pe ăla, că de-abia îi dai damage. Mamă. Uite, Grace. A, nu spune că intrăm Uite, aici. altă de ăla. Haha. Artist check. Ce? Artist check se numește. Resurrection painting. Oh, stai. Putem să urcăm aici la podul ăsta oare? Bă, stai că n-ai dat de Grace-ul. Uite, ăsta e artistul. Ce e ăla? Artistul, cred. Rest in peace. Oh, Smithing Stone 4. Nice. Ce facem? E un cap aici. Oare trebuie să urcăm pe aici? Mamă, dacă urcăm noi pe acolo... Ni n-avem... A, bă, da, avem cum. Uai, câta castel... A, aici, în castelul ăsta. Sau? A, ba nu, e mai încolo. Vezi că ai pus vreo 30 de pinguri. Am văzut, de greșeală. Iată-mă. Ce să fie? De cum ajungi în jos acolo? Aaaa! Da, mă, da. Ce? Am mai fost noi aici? Nu, nu, n-am fost. În partea aia sau? Cu calul cred că trebuie până în partea aia altă. Da. Bine. Ba- Câte de-astea mâncate și Blossom, Poison, Miquela. Îi doar pot. Așa ce dacă e, mă, casa lor? Bă, tu vezi câte flower aici? Câte fructe. Da, este casa lor, cred. Uite item aici. Două item. Crack pot. Can I crack you? Ei. Ce e ăla? Crystal Bud. Crystal Butt. Ok, bun. Și de aici? Stai că ai luat itemul ăsta de aici? Sunt două. Să Bă, ajungem acolo, pe cred. aici. Vezi unde mă uit eu? Stai că vine acum. În partea aia. Acolo e intrare. Și cum, doamne, iartă-mă, ajunge acolo. Nu știu. Wow, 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 mamă, pune ce să mergem, mâncați și... Am găsit un cimitir cu Golden Rune. Da, aici nu mai e nimic.
Prieten, că am o idee. Doar că nu știu cât de bună o să fie. Stai să că e un drum. Deci drumul ăsta. Unde, Doamne, iartă, mă, mâncați și cuița ta. Ah! Cred că Ah! am o idee. Ah! Vino până apoi. La Artișec. Acum vin. Ce, acolo e? Da, vino încoace. Cum să fie acolo? Pe mine arată chiar undeva pe Google. What? A, sunt două, cred. Hai să vedem, că am găsit un drum. Unde ești? Ăștia cu focul. Da, da. Bă, n-am fost aici? Să ne batem cu șamanul ăsta cu foc? Unde ești? Nu știu. Vino la mine. Dar nu cred că trebuie să fim aici. Unde ești? Ah, stai că vine acum. Mă bat cu un șaman cu foc în pula mea. Hai să mă bani niște zmeură. Mamă, i-am dat one shot. Asta nu e pe partea altă? De unde ne uitam noi? Ba da. Deci ți-a... A, credeam că ți-a luat jumătate de damage așa gratis. Chema învârte și dă-i! Mamă, cum mi-ai dat pe la spate. Uite, și aici e o poartă. Da. A, e Grace acolo. Hai să vedem. De asta că vreau să mă uit la chestie. Ce e bă aici? E tunelul ăla, cum zice mă? Lui Harry Potter. Zici că e partea aia din Dark Souls cu aia din apă. Da, da. Bă, cine? Ce? Ce? Ce drept?